Salutare și bine te-am găsit la un nou videoclip. Continuăm cu seria de partide pierdute. Asta cred că e episodul numărul 12. Um, Hai să mă prezint repede pentru cei care sunt noi pe canal. Mă numesc Venețanu Mihai, am 23 de ani și am Elo 2100, sunt jucător de șah și sunt și antrenor și am și Elo 2500 pe chess.com la Rapid, Blitz și Bullet. Ok. Acum am o partidă pentru voi din 2022. Deci, v-am zis, o iau în ordine alfabetică. Hai să vedem ce s-a întâmplat în meciul ăsta. Hai să intrăm în ChessBase și hai să intrăm. Am analizat foarte mult mai devreme cu engine-ul, dar nu o să o lungesc foarte mult. Nu o să lungesc foarte mult videoclipul. Deci, a fost în 2022, s-a jucat la Shire Rapid, jucat la Urziceni, Liga Royală de Rapid, am jucat împotriva lui Crăciun Sașa Matei, eu eram cu negru. Și, bine, cred că în toate partidele din seria asta, da, toate partidele din seria asta le joc cu negru și după aia la final o să trec și la cele pierdute când am jucat cu albu. Dar le iau în ordine alfabetică cele pe care le-am pierdut cu negru. Și am zis să ne uităm din perspectiva albului, pentru că e foarte interesant. Deci, mi-a jucat E4, și mi se pare că se juca undeva la timpul de control, nici nu mai amintesc, scori ceva de genul 10 plus 5 sau ceva, sau 15 plus 10, habar n-am, nu mai știu cum era timpul de control. Dar îmi amintesc că, într-un fel, cu bucurie, turnele de la Urziceni mereu au fost pline de premii, cu sponsorizări și, bine, ei au avut buget și, într-un fel, mereu se dădeau 5 premii, 5 locuri la general și se mai dădeau ori un loc la categorie, la fiecare categorie de elo sau 3 locuri la categorie de elo și locul 1 de multe ori era ori 800 de lei, ori 1000 de lei. Și de multe ori plăteam taxa și primeam și un meniu, primeam și ceva de mâncare. Deci foarte de treabă cei de la Urziceni, am tot respectul pentru ei, am și jucat la club la ei, deci e ca lumea. Hai să vedem ce s-a întâmplat în partidă. Deci acum îi dăm drumul la meci. Eu sunt cu negru și am zis hai să ne uităm din perspectiva albului ca să vedem ce s-a întâmplat concret. Am jucat cal C6 și acum deschide centru, trebuie să bat cal F6, cal C3 și acum D6 siciliana clasică și mi-a jucat cea mai tăioasă variantă, nebun G5, E6, până aici totul natural, cum îi învăț și pe începători, pasul 1 să împingem pionii și pasul 2 să scoatem piesele, da, A6 ca să nu aibă cal B5 și asta e varianta clasică, principală, nebun D7, rege B1, aici deviază un pic, primele mutări sau cele de teorie sunt ori F3 cu sistemul G4 sau H4, etc., sau F4 și după aia dacă e joacă rege B1 și alte, are diferite mutări. Și după rege B1 direct, deviază puțin, aici ar fi trebuit să joc nebune 7, sau mă rog, poate să difere un pic. Continuarea, ordinea de mutări. Și nebunia la F6 este o greșeală. De exemplu, doar vreau să arăt un pic varianta asta, că bat și bat pe 4 și negru stă mai bine. Deci niciodată n-ar captura pe F6, sau cel puțin nu e bine să capturezi pe F6. Ar trebui să joace ori cale la C6, dar mai mult sau mai puțin se ajunge cam în aceeași variantă în care își remanevrează calul de pe E2 pe D4, negru împinge D5, E5 aici e o variantă foarte interesantă că dacă bat, mi se pare că joacă nebun F4 sau ceva de genul și dama mea stă un pic cam rău. Trebuie să joc damă F5 și cred că urmează cal de 4 și nebun de 3 chestii. Și poate chiar îmi prinde dama. Sau nu, mi-alungă dama foarte departe și obțin o poziție foarte bună. Cred că cale la C6 și dama A5, chestii de genul. Și dama A5, nu? Da. Și stă mult mai bine, pot să scriu chiar aici minim plus pe minus. Dar nu stau să verific. Dar în fine, nu iau pionul și joc cal de 7, după aia F4, rocada mare, cal de 4 și aici alb are un plus pe egal consistent, dar asta este o linie a negrului, unde obține joc bunicel, piese active, nebunul pe A4, are ceva presiune pe C2, cale 4 și a făcut rocada mare, măcar regele e în siguranță și, na, e o poziție cu joc de ambele părți. Și așa ar fi trebuit să joc. Și așa ar trebui să joace negru. În schimb, eu am jucat B5, nebun a bătut pe C6 și a jucat F3, același sistem, nebun E7 trebuie să scot nebunul H4 și în general când vezi F3 și H4 trebuie să joci H6 și după aia H5, cale 2, damă C7, cal de 4 să-mi atace nebunul, nebun de 7 să salvez, să am perechea de nebun măcar
Și acum, după nebun G5 aici, pot să pun chiar plus pe minus pentru că are un avantaj foarte mare albul. Are regele în siguranță, are toate piesele active mai puțin, mă rog, să zic nebunul și mai trebuie să vadă ce face cu tura, dar poate pur și simplu să joace nebune 2 sau G3 și să pună nebunul ori aici și tura să vină pe E1, aici, aici și stă extrem de bine, excelent stă albul. Și aici am jucat un C8, ar fi trebuit să joc turn B8 și planul negrului e să joace A5, B4, A4, chestii de genul și să joace A3. Și e un pic cam neplăcut pentru că, dar în general în variantele astea ții regele în centru, de asta urma să zic. Și cam asta ar fi o monstru de variantă, da, și asta ar putea juca, văd că e și un sacrificiu de cal și mă rog, cred că ar trebui să pun aici un plus pe egal, cel puțin plus pe egal, că albul are piesă pe doi pioni, negru are ceva contrajoc, nu știu, e poziția foarte complicată, poate ar urma nebun F6 sau un D5 mai târziu, poziția foarte, foarte, foarte complicată. Trebuie văzut dacă albul reușește să se apere și, nu știu, să dea un contrajoc, să bată pe G4 și H5, H6, etc. Să atace și regele negru. Dar parcă e o poziție foarte tăioasă și foarte complicată. Șanse bune pentru negru. Dar aici am jucat turn C8 în loc să joc turn B8 și să împing pionii. Și aici ingeniul recomanda turn B8, deci foarte interesant. Damă C5, nebun H3 și după turn C7 aici da, aici am jucat rege de 8, o gafă, o greșeală imensă. Și aici, în loc de turn H1, avea nebune 3 foarte puternic și amenință foarte multe chestii și e foarte greu să te aperi, într-un fel. Nu prea ai unde să pleci din damă. Da, de oriunde te duci înapoi, poți să joci damă C4, dar cred că urmează tot B3. Dar bine, de fapt la B3 am damă C3. Dar în fine, înțelegi ideea, adică nebune 3 și aduce nebunul înapoi, amenință și G4 în unele variante, pur și simplu să plece din cal. S-ar putea să aibă chiar nebun F1, la dama C4 cred că există nebun F1 și arată urât, arată nasol pentru negru. Că în primul rând regele e în centru și poate vine albul peste tine cu pionii și cu piesele. Iată că numai diferența de regi, ăsta e mult mai în siguranță. În fine, n-a văzut nebune 3 și a jucat un HC1 și asta e o mutare naturală, cum le explicam eu cu elevilor și cursanților mei. De exemplu, că șahul este ca un meci de fotbal, albul are, mă rog, noi avem, sau acum din perspectiva la care ne uităm, avem echipa albă și adversarul are echipa neagră. Mă rog, eu am jucat cu negru, da? Ar fi trebuit să zic invers, dar da, cam așa e și un meci de fotbal pe tablă. Cam asta e terenul și trebuie să venim cu jucătorii pe teren. Tura asta nu face nimic, deci tur H1 e o mutare naturală și aici, după rege de 8 care este o gafă, turne 2 mi se pare că și aici trebuie să joace nebune 3 sau, sau și mai târziu. Dar rege de 8 aici îi dă plus 3 albului, plus 3 efectiv, adică variant, pur și simplu e o pierdere de timp. Și la un moment dat, după rege de 8, mi se pare că trebuie să pregătească și F4 E5, să spargă poziția și să nu mă lasă să vin cu regele. Dar el a jucat un pic mai lent rege E2, turele 2 scuze, rege C8 și F4 până la urmă și-a dat seama să împingă E5, dar na, până la urmă și nebune E3 e plus 3 sau calbe 3 și are o poziție mult mai bună, de exemplu în varianta asta, unde na, are piesele mult mai active, mult mai bine plasate, strategic stă mai bine, regele e mai în siguranță, regele meu stă nașpa, am slăbiciuni, deci na, plus 2 sau plus 3 pentru al minim. Dar în fine, m-a lăsat până la urmă să ajung cu regele pe partea stângă și hai să vedem ce s-a întâmplat. Nebun F3 să-mi atace pionul, să amenințe să-mi ia calul și după aia să-mi ia aici. Și cheia asta e o pierdere de timp. Trebuia să joc E5 și să intru într-un fel de variantă de genul ăsta. Aici F6 și plin nebunul, deci nu joacă nebunia la E4, dar nebunia la F6 singura variantă. Și aici și, mă rog, nu știu, după ceva de genul că o schimbă și bați eu ori cu dama, ori cu regele. Trebuie să fie plus pe egal, minim. Tot trebuie albul să păstreze o mică inițiativă, numai care pionii mai bine sau mai bine plasați sau piesele mai active. În fine, am jucat G6 și acum dama A5 mă atacă și B4 am încercat să joc tactic. Aici pur și simplu dama ia la A6 și are poziție mult mai bună. Tura 7, dama de 3 și are pion în plus și regele e descoperit. Dar după dama A5, B4 a venit cal B3 și aici are doar plus pe minus. Dar, mă rog, trebuie să găsesc nebun B5 ca să țin poziția într-un fel, în varianta asta de analiză. Și, na, tot dau un pion, dar e foarte ciudat, rămâne cu plus pe egal la final, dar, cum am zis, să sacrifici un pion nu e ușor și eu am greșit rău aici, mi se pare că are plus 2 sau ceva, reușește să îngonească tura și să spargă aici, câștigă un pion mult mai bine, pion liber
și activizează și tura și de aici, mă rog, aveam și timp mai puțin pe ceas, dar înțelegi, dacă joci varianta asta sau o siciliană de genul ăsta la rapid, în primul rând că trebuie să fii foarte bine pregătit, trebuie să joci mutări mai liniștite, de exemplu turn BO și să fii cu minoritatea ta, cu minorității, nu să joci cum am jucat eu, că am intrat și în criză de timp. Am reușit să iau pionul ăsta, dar mi-a luat din pion pe aici. Cred că m-am îmbărligat cu tura și cu regele, dar oricum stătea mai rău. Strategic și pionii lui stăteau mai bine. În fine, jucam pe câteva secunde și parcă la un moment dat și Sasha avea, nu știu, 30 de secunde, 20 de secunde sau nu mai știu. Dar aici m-a prins foarte bine, foarte tare cu tura mea e nasol plasată, nebunul e prost plasat și are pion liber, vine cu tura și cu calul și pur și simplu manevra asta de cal termină partida că amenință cal C5 și se termină turn H8 și urmează pion la B7 și nu mai am cum să mă apăr, e GG. Și am cedat și cam asta a fost partida. Deci ce învățăm din meciul ăsta? În primul rând, dacă joci o apărare foarte tăioasă, gen siciliana, clasică și varianta asta foarte agresivă și foarte cu dublu tăiș, pentru negru trebuie să fii foarte bine pregătit, da? Nebun de 7 și nebune 7 aici, da? Și trebuie să știi ce faci, să intri, de exemplu, într-o variantă de genul ăsta, ok? Unde faci rocada mare și spui piesele în centru, unde albul tot are plus pe egal, dar măcar îți activizezi piesele și foarte important să ai regele în siguranță ca să faci mutări mai repede, să apeși pe ceas și să nu mai stai cu grija, să pierzi la timp sau să fii presat, să fii îngrijorat, să fii stresat. Da? Față de în partidă, care, mă rog, și aici are plus pe minus, nu plus pe egal, cum am văzut varianta din analiză, și stă mai bine, sau măcar joci turn pe 8 și dai atacul minorității. Dar dacă nu faci nici aia și stai cu regele în centru pentru prea mult timp și, mă rog, cum am jucat eu în partidă, deci astea sunt greșelile, că n-am știut, n-am găsit un plan, n-am găsit idei și după aia să îmi duc regele în siguranță, adică eu nici n-am ce să caute piesele mari, piesele grele pe coloana C, pentru că el îi apăra mereu, nu prea am contrajoc, mă duc cu regele pe partea stângă și vin cu tura după aia, dar e prea lentă varianta și are prea mult o mână liberă. Da, cam asta și hai să fac imaginea largă, să fac imaginea mare și să termin videoclipul. Sper că ți-a plăcut, sper că ai înțeles ceva nou. Deci, pe scurt, ca să aplici niște lecții, încearcă să muți mai repede, deci observ că este o temă recurentă când pierzi, când am pierdut eu partide sau se mai întâmplă și ție să pierzi partide, caută să nu fii presat pe ceas sau să fii aproape la echilibru pe timp, pe ceas, regele să fie în siguranță și să ai mereu niște idei și niște strategii, să ai contrajoc, să fii un pic cu idei de atac. Da? Dacă ai observat, eu am încercat sau s-a jucat mai mult la o poartă. Albul mereu a avut regele în siguranță, mereu m-a atacat, a jucat din aproape în aproape, pași mici, pași mărunți și na. S-a jucat la o poartă. Mereu s-a jucat de la mijloc în sus spre partea negrului. Deci ce învățăm din asta? Încearcă să ai piesele active și să obții contrajoc, să-ți ataci adversarul. Bă, măcar dacă e să mori, mori așa. Mori și îți asumi un risc. Da? Și cam asta e. Sper că ți-a plăcut. Dacă da, lasă un like, un comentariu și distribuie videoclip. Dacă ești nou pe canal, mă ajută foarte mult și un subscribe. Și ne vedem data viitoare. Încearcă să aplici ce ai învățat astăzi. Poți să joci partide, poți să rezolvi puzzle-uri și poți să iei legătura cu mine, să-mi scrii un comentariu, să-mi zici dacă merge, dacă cum să zic eu, dacă ai învățat ceva nou din lecțiile astea și te-ai îmbunătățit la rating, la Elo și dacă îți place vocea mea și îți place cum prezint, cum povestesc și încă o chestie că mi-am adus aminte, am lansat un link și un website, o să-l pun în descriere, lansez o provocare de 6 săptămâni, 6 săptămâni pentru cine e interesat, este pe gratis, complet gratuită și observ mai multe detalii din link și un studiu de caz, cum am reușit să ajung de la 1400 la 2100 în rating la așa clasic în 8 ani de zile. Deci dacă e ceva ce te interesează, foarte degajat, relaxat, poți să dai click pe un link de mai jos. Scuze de emoții, scuze de awkwardness, sper că ți-a plăcut și ne vedem data viitoare. Hai, salut, gata, poți să ieși de pe canal. Ciao. Pa, pa.